Am înțeles, ați realizat și câteva materiale promoționale, a spune eu, de o calitate excepțională. Dacă distinsul meu coleg Iliuță, care se află în spatele camerei, ne ajută, o să frunzăresc așa relativ rapid. Sunt câteva poze realizate de un fotograf profesionist. Ciprian Biclinaru îl cheamă, membru al echipei noastre. Membru al echipei, cu cetățile din lanțul de cetăți din județul Brașov, inclusiv Biserica Neagră, iertați-mă, cetatea din Râșnov, din Cața, Hărman. Adevărul că, sincer, eu, dacă aș fi străin de România și mi-ar pica în mână un material promoțional de genul ăsta, mi-aș pune multe întrebări privitoare la viitoarea mea destinație în concediu, pentru că chiar a ieșit nemaipomenit. Noi considerăm că materialele și expozițiile fotografice pe care le-am organizat acolo au avut un impact bun, pentru că mulți dintre trecători și cei care au primit material ne-au spus că în urma ce au văzut acolo în Danemarca și-au planificat ca în următorii ani să vină în România. Știți că ei își planifică din timp, planifică acum pentru următorii 2 ani sau 3 ani și toți au spus că în următorul an sau în următorii 2 ani sigur vor veni în România. Au fost deosebit de impresionați. Ei au putut admira aceste poze, nu? Cele care existente în materialele promoționale cu obiectivele turistice din județul Brașov, obiective din perioada medievală. Noi am avut de fapt în piața din Copenhaga, în piața centrală din Copenhaga. Chiar avem niște imagini prin bunăvoința invitatului meu. Dacă pot colegii să le difuzeze, să și vedem, le comentăm. Aici cred că încă nu erau... Da. Aici suntem în faza de organizare a expoziției de fotografie. Am colaborat cu o firmă din Danemarca care ne-a pus la dispoziție ramele metalice. Noi am adus fotografiile din România și le-am montat într-o piață centrală, piața care este traversată de cea mai importantă stradă pietonală din Copenhaga, se numește Strøget, unde traficul de oameni e de peste 6.000 pe oră. Deci, expoziția a fost foarte intens vizionată. Pe lângă expoziția din centrul orașului, noi am avut 2 expoziții mai mici și în 2 universități principale din Copenhaga, la Copenhagen Business School și la Copenhagen University. Ați mers pe mai multe categorii ținte de posibili turiști. Am vrut să-i țintim un pic și pe studenți, pentru că știm că tinerii danezi au ca principală activitate de iarnă schiul. Deși n-am putut promova Brașovul ca stațiune de schi prin această finanțare, pentru că eram constrânși doar la patrimoniul cultural, am decis să organizăm expoziții de fotografie și în cele 2 universități și pe lângă materialele oferite să îi informăm pe studenți că Brașovul este și una dintre cele mai importante stațiuni de schi și că pot să vină la noi și poate vor găsi condiții similare celor din Bun, aici e o mică deosebire. Cunosc și eu, am umblat prin Europa, tinerii în general se orientează către un turism de tip hostel. Da. Ori la noi este aproape inexistent acest gen de turism. Ori dacă vii la schimb pe Brașov, ți-a spart portmoneul pe următorii 2 ani. Noi am țintit studenții pentru că studenții danezi primesc de la stat o bursă de peste 800 de euro pe lună. Cu această bursă ei își permit să călătorească oriunde în lume. Corect, și pentru ei cazarea de români ar trăi foarte bine cu 800 de euro pe lună. Pentru ei cazarea din Brașov, poate nu cea din Poiana Brașov, dar din Brașov ca oraș, cred că este foarte accesibilă în perioada iernii. Nu au ei probleme financiare. Corect. Deja văd că în imaginile pe care le urmărim s-au montat panourile. Da, se aranjează expoziția. S-a oprit lumea? Au fost interesați de această expoziție? Sau deja din momentul în care montam panourile se strângeau grupuri de turiști și avantajul nostru a fost că fiind o piață centrală am țintit și turiștii care vizitau Copenhaga. Am avut japonezi, americani, australieni, din toată lumea, mărindu-se astfel numărul de oameni potențial vizitatori și turiști în Brașov.
Că practic obiectivul final, mă gândesc că acesta era promovarea obiectivelor turistice și atragerea de turiști în Brașov. Corect, da. Exact. Sunt aceleași poze cuprinse în materiale promoționale, nu pentru aceia dintre turiști care probabil doreau să aprofundeze, primeau un material promoțional, nu? Exact. Și în 2 dintre seri, vineri și sâmbătă seara, am organizat și o seară culinară românească. Am spus că pe lângă fotografii, deci pe lângă impactul vizual, să țintim un pic și gusturile danezilor. Celălalt coordonator al proiectului, colega mea Astrid Hamburger, a luat legătura cu o firmă din Danemarca care importa vinuri românești și am făcut o degustare de vin sec, așa cum le place danezilor, țuică și produse pe care le-am obținut din Brașov de la Sergiana. Am avut pastramă, mușchiuleț. Trecem peste, odată noastră, da. De la o societate din Brașov. Cu produse specifice Brașovului, tradiționale, ceva ce nu se întâlnește în Danemarca. Am avut și brânzeturi. De fapt, la chestia asta ne uităm acum, nu? Exact. Aici erau montate mesele într-un cort special amenajat. Bineînțeles că imediat cum am aranjat mesele, fluxul de oameni a fost extraordinar de mare. Da, toată lumea s-a oprit, a gustat, nu mai reușeam să explicăm ce e, foarte multă lume și pentru faptul că au fost date gratuit. Am înțeles că proiectele care s-au mai organizat înainte presupuneau oferirea cu vânzare. Și n-au avut, cam așa e până în Europa, cam așa e, da. Așa este, da. Mulți dintre trecători ne întrebau dacă sunt de vânzare materiale promoționale, dar nu, toate au fost oferite gratuit și tocmai de aceea și impactul lor a fost mult mai mare. Vorbim de produse tradiționale, probabil brânză de burduf în coajă de brad, pastramă, cârnăciori, chestii de genul ăsta. Telemea, urdă, caș de oaie, pastramă, cârnăciori, mușchiuleț, tot ce zicem noi că e mai tradițional și mai ales din zona Brașovului. Am încercat să nu ducem ceva ce nu aparține zonei Brașovului. Da, cum ar fi cârnăciorul ăia de prin Oltenia, cum Dumnezeu le cite când scapă acum. Da. Mă rog, cârnăciorul oltenești, da. Exact. De ea nu. Nu. Da, păcat că Brașovul nu are și un vin bun. Noi, practic, nu contăm pe piața vinurilor, dar, mă rog, sunt în apropiere. Dar găsești în Brașov, geografice. Găsești în Brașov orice gen de vin pe care îl dorești. Exact. Și cel mai mult ne-a impresionat că au venit fără să fie anunțați. Mulți români treceau prin piața centrală, au văzut imaginile cu România și am avut persoane care au început să plângă la expoziție pentru că de foarte mulți ani nu mai veniseră în România, n-au mai văzut un asemenea eveniment și erau foarte, foarte emoționați. Chiar când vorbeam cu ei erau cu ochii înlăcrimați. Au gustat probabil și ei din produsele tradiționale să-și amintească de vremurile bune. Sigur, da. Păi și eu, uite, chiar acum că venim fără chestia asta, am rude plecate în străinătate și țin minte că usturoi, de exemplu, sau ceapa sau alte chestiuni, numai din România le aduc. Deși și dincolo, e bun, dar, mă rog, n-are același gust. Da, chiar în ultima zi de expoziție a venit la noi soția ambasadorului Belgiei în Danemarca, este româncă, din Brașov și ne-a cerut foarte multe materiale pe care să le ia la ambasada Belgiei în Danemarca, să le ducă și în Belgia, înapoi când se va întoarce cu soțul ei, să promoveze și acolo cât mai mult Brașovul. Și impactul a fost, zic eu, deosebit de mare. Noi am plecat cu o dubă plină de materiale, 1,5 tone de materiale promoționale, care s-au împărțit în 3 zile, 4 zile de proiect, cât am avut în Copenhaga. Danezii au fost impresionați, turiștii care treceau, străinii, toți foarte impresionați și românii emoționați până la lacrimi. Da. Chiar ne-au spus că cei care stăteau în Danemarca ne-au spus că n-a mai fost niciun proiect de asemenea gen după Revoluție încoace de promovarea unui oraș sau unor obiective din România. Mulți ne întrebau dacă suntem de la Ministerul Turismului, dar nu.